Bună, Andrei! Bine ai venit la Herasmed! Astăzi îți voi explica care sunt pașii pe care trebuie să-i urmezi pentru recoltarea corectă a probei pentru o spermogramă. Proba poate fi recoltată la clinică sau la tine acasă. Rezultatul îl primești prin e-mail dacă îți dorești acest lucru. Înainte de toate, te rog să completezi această fișă. Apoi, pentru a putea recolta, ai nevoie de un urocultor steril pe care îl vei deschide în momentul recoltării și o locație care să creeze o stare de relaxare. Pe flacon trebuie să verifici datele tale de identificare, nume și prenume, vârsta, data și ora recoltării, pentru ce va fi utilizată proba: spermogramă, spermocultură, inseminare artificială sau fertilizare in vitro. Sunt clinici în care aceste date sunt comprimate într-un cod de bare. După verificarea datelor de identificare, îți găsești un loc în care să te simți confortabil. Te rog să te speli pe mâini cu apă și săpun și după aceea să speli și organele genitale. Indiferent care este motivul pentru care recoltezi, recoltarea se face prin masturbare. Pentru a facilita procesul, poți folosi materiale ajutătoare, precum reviste sau filme care te pot stimula. Dacă știi că sunt dificultăți în obținerea erecției, trebuie să anunți medicul care a recomandat investigația pentru a găsi modalitatea optimă și a te ajuta să recoltezi proba. După terminarea recoltării, te rog să-ți speli mâinile și organele genitale cu apă și săpun. După recoltare, proba rămâne pe masa din cameră și va fi preluată de asistenta care va verifica încă o dată datele tale de identificare și va trimite proba către laborator. Dacă faci recoltarea acasă, trebuie să aduci proba cât mai repede la clinică pentru a fi prelucrată. Pentru mai multe detalii despre serviciile medicale pe care le oferim, te așteptăm pe site-ul nostru herasmed.ro. Herasmed. Tu ce știi despre fertilitatea ta?